În istoria muzicii există compozitori care au scris capodopere și există artiști care au schimbat pentru totdeauna felul în care lumea privește un instrument. Puțini au reușit să facă ambele lucruri. Unul dintre aceștia a fost Franz Liszt, omul care a transformat pianul dintr-un simplu instrument de salon într-o adevărată orchestră cu clape. Născut la 22 octombrie 1811, în localitatea Raiding, aflată atunci în Imperiul Austriac și aparținând astăzi Austriei, Franz Liszt a crescut într-o familie în care muzica era la fel de firească precum respirația. Tatăl său, Adam Liszt, era funcționar în serviciul prințului Esterhazy și un bun muzician amator. El a fost primul care a observat talentul extraordinar al copilului și primul său profesor. Legenda spune că micul Franz putea reproduce la pian melodii întregi după o singură audiție. La doar 9 ani susținea deja concerte publice, iar aristocrația maghiară a decis să îi finanțeze studiile muzicale la Viena. Acolo a studiat pianul cu Carl Czerny, elevul direct al lui Beethoven. Astfel, tânărul Liszt devenea veriga care lega direct epoca lui Beethoven de romantismul european. La vârsta la care alți copii abia descopereau muzica, el cucerea deja marile săli de concert ale Europei. Parisul avea să fie orașul care îi va defini destinul artistic. Deși conservatorul din Paris i-a refuzat admiterea deoarece era străin, Liszt nu s-a lăsat descurajat. A studiat în particular, a compus și a început să frecventeze cercurile intelectuale ale vremii. Acolo i-a cunoscut pe Victor Hugo, Alexandre Dumas, George Sand și pe cei mai importanți artiști ai secolului. Însă momentul decisiv al vieții sale avea să vină în 1831, când l-a ascultat pe marele violonist Niccolò Paganini. Virtuozitatea aproape supranaturală a lui Paganini l-a șocat și inspirat în același timp. Liszt și-a spus atunci că va deveni pentru pian ceea ce Paganini era pentru vioară. Și a reușit. Ani întregi a studiat obsesiv, uneori până la epuizare fizică, dezvoltând tehnici care păreau imposibile pentru mâna umană. Rezultatul a fost apariția celui mai spectaculos pianist pe care îl văzuse lumea până atunci. Publicul nu mergea la concertele lui Liszt doar pentru a asculta muzică. Mergea pentru a asista la un fenomen. Femeile păstrau mănușile sau batistele pe care artistul le atingea, oamenii colecționau fire din părul său sau chiar mucurile de trabuc aruncate după recitaluri. Presa vremii avea să numească acest fenomen listomania, probabil primul caz documentat de isterie colectivă provocată de un muzician cu aproape un secol înainte de Beatles sau Elvis Presley. Dar Franz Liszt nu a fost doar un virtuoz extraordinar. A fost și unul dintre marii inovatori ai compoziției romantice. El a inventat practic poemul simfonic, o formă muzicală prin care orchestra putea spune povești, descrie peisaje sau exprima idei filozofice fără a avea nevoie de cuvinte. Printre lucrările sale cele mai importante se numără sonata în si minor, studiile transcendentale, anii de pelerinaj și cele 19 rapsodii ungare. În a doua parte a vieții sale, Liszt s-a apropiat tot mai mult de spiritualitate. A primit chiar și ordine religioase minore în cadrul Bisericii Catolice, fiind cunoscut în ultimii ani drept abatele Liszt. Muzica sa religioasă, precum oratoriul Christus, demonstrează o profunzime spirituală impresionantă și o maturitate artistică aparte. Dar dacă există o compoziție care a devenit simbolul popularității sale universale, aceea este fără îndoială Rapsodia ungară numărul 2. Compusă în anul 1847 și publicată câțiva ani mai târziu, această lucrare face parte din ciclul celor 19 rapsodii ungare, inspirate din muzica populară maghiară și din tradițiile muzicanților romi ai vremii. Rapsodia ungară numărul 2 este construită în două mari secțiuni contrastante. Prima parte, numită Lasan,
este lentă, gravă și melancolică. Sunetele par să descrie câmpiile nesfârșite ale pustei maghiare, povești vechi spuse la lumina focului și nostalgia unui popor aflat între Orient și Occident. A doua parte, celebrul Frisca, explodează însă într-un torent de energie, virtuozitate și ritm. Tempoul accelerează continuu, pasajele devin din ce în ce mai spectaculoase, iar pianistul este împins până la limitele posibilului. Este o muzică ce pare să danseze, să râdă și să provoace în același timp. Puține lucrări au reușit să combine atât de bine eleganța aristocratică și energia populară. Rapsodia ungară numărul 2 a devenit una dintre cele mai cunoscute piese clasice din istorie și a fost folosită în zeci de filme și desene animate, fiind recunoscută instantaneu chiar și de oameni care nu ascultă muzică clasică. Sub degetele unui mare pianist, această lucrare nu este doar o demonstrație tehnică. Este o poveste despre pasiune, libertate și identitate națională. Este vocea unei Europe romantice care încă visa. Poate că acesta este și marele secret al lui Franz Liszt. Nu a scris muzică pentru a impresiona, ci a scris muzică pentru a aprinde imaginația. Iar atunci când clapele pianului îi răspundeau, părea că nu ascultăm un instrument cu 88 de clape, ci o întreagă lume care își spune povestea. Pentru că uneori o adevărată nestemată muzicală nu este doar o compoziție, este întâlnirea dintre geniu, pasiune și eternitate. În clipele următoare vă invităm să audiați Rapsodia ungară numărul 2 de Franz Liszt.
Franz Liszt a murit la 31 iulie 1886 la Bayreuth, în Germania, lăsând în urmă peste 700 de lucrări și o influență care continuă să definească pianistica modernă. Liszt nu a fost doar un pianist genial și un compozitor strălucit. A fost omul care a împins pianul dincolo de limitele cunoscute și l-a transformat într-o voce capabilă să spună povești, să trezească emoții și să viseze. Iar în tumultul și strălucirea rapsodiei ungare numărul 2, continuă să bată inima unui artist care a unit virtuozitatea cu pasiunea și rădăcinile unui popor cu universalitatea muzicii. Pentru că marile nestemate muzicale nu aparțin unei epoci sau unei națiuni, ele aparțin veșniciei.